Nibiru, o planetă diabolică? Sau o planetă inexistentă? De-a lungul timpului, poveștile despre o planetă misterioasă, ascunsă la marginea sistemului solar, au captivat imaginația oamenilor. O planetă cu multe nume: Nibiru, Marduk, Nemesis, Planetă X, o legendă apocaliptică ce revine constant în discuții, în teorii ale conspirației și chiar în unele cercuri științifice. Dar ce este, de fapt, Nibiru? O amenințare reală sau doar o poveste modernă inspirată din vechi mituri? Planeta cu 50 de nume se regăsește în tradițiile sumeriene, acadiene, babiloniene, mesopotamiene, indiene, chineze și ale altor popoare. În textele cuneiforme, Nibiru era un corp ceresc asociat cu Marduk, zeul suprem al Babilonului. Conform acestor scrieri, această planetă are o orbită excentrică și trece prin apropierea Pământului la fiecare 3600 de ani. 1976, când masonul Zacharia Sitchin a scris a 12-a planetă, o carte care a folosit traducerea unică a lui Sitchin a cuneiformului sumerian pentru a identifica o planetă, Nibiru, care orbitează în jurul Soarelui la fiecare 3600 de ani. Câțiva ani mai târziu, Nancy Lieter, o psihologă autodescrisă, a anunțat că extraterestrii pe care a pretins că îi canalizează au avertizat-o că această planetă se va ciocni cu Pământul în 2003. După un an fără coliziuni, data a fost mutată în 2012, unde a fost legată de sfârșitul perioadei maiașe. Potrivit lui Sitchin, o rasă extraterestră Anunnaki ar fi vizitat Pământul în trecut și ar fi influențat dezvoltarea umanității. Dar cât de credibilă este această teorie? Astronomii au căutat de multă vreme un posibil corp ceresc necunoscut care să influențeze orbitele planetelor exterioare, în special ale lui Uranus și Neptun. În anii 80, NASA a emis ipoteza că ar putea exista o planetă masivă la marginea sistemului solar. Mai târziu, însă, au declarat că observațiile inițiale au fost interpretate greșit. Cu toate acestea, în 2016, cercetătorii de la Caltech au anunțat descoperirea unor dovezi indirecte care sugerează existența unei planete uriașe, de 10 ori mai masivă decât Terra, la o distanță colosală de Soare. Această planetă a fost numită Planeta Nouă. Este posibil ca Planeta Nouă să fie, de fapt, legendarul Nibiru? Începând cu anii 2000, diverse voci au susținut că Nibiru s-ar apropia de Pământ și ar putea provoca o catastrofă globală. Când acest lucru nu s-a întâmplat, data a fost schimbată în 2012, pentru a coincide cu sfârșitul calendarului maiaș. Însă, nici în 2012 nu s-a întâmplat nimic. Cu toate acestea, teoreticieni conspirației continuă să creadă că guvernele lumii ascund adevărul despre Nibiru și impactul său iminent asupra Terei. Cei mai mulți oameni de știință resping existența lui Nibiru ca fiind doar o ficțiune. Ei argumentează că o planetă atât de mare și apropiată ar fi fost deja detectată de telescoapele moderne și ar fi influențat orbitele celorlalte planete. Cu toate acestea, unii susțin că Nibiru ar putea fi, de fapt, o pitică maro, un soare geamăn al sistemului nostru solar. Dacă ar exista, acest obiect ar putea avea o orbită extrem de lungă și ar putea influența corpurile cerești din norul Oort. Adevărul este că, până în prezent, nu există dovezi clare care să confirme existența lui Nibiru sau unei planete care să amenințe Pământul. Dar fascinația pentru această teorie continuă să crească. Odată cu avansarea tehnologiei și inaugurarea observatorului Vera C. Rubin în 2025, vom avea mai multe șanse ca să descoperim dacă în adâncurile spațiului se ascunde cu adevărat un mister cosmic. Până atunci, Nibiru rămâne o legendă vie, o poveste captivantă ce ne amintește cât de puțin știm despre universul care ne înconjoară. Cineastul danez Lars von Trier s-a inspirat din Nibiru pentru filmul său apocaliptic din 2011, Melancolia. O planetă numită Nibiru a făcut o apariție cameo în filmul din 2013 Star Trek, care a fost legat de cataclismul din presă. Odată cu inaugurarea observatorului Vânătoarea pentru Planeta Nouă s-ar putea încheia în doar câțiva ani, ori se va confirma că ea există, ori ideea va fi respinsă odată pentru totdeauna. Dacă ar exista o planetă nouă, iar existența ei rămâne, în acest moment, speculații cel mai aproape s-ar apropia de Soare la 200 de unități astronomice. Una unitate astronomică este egală cu distanța de la centrul Pământului la centrul Soarelui. Neptun, cea mai îndepărtată planetă de Soare, se află la o distanță și de loc apocaliptică de 30 unități.
Argumentul împotriva acestui lucru este solid din punct de vedere științific și destul de indiscutabil dacă credem că Nibiru se potrivește definiției clasice a unei planete. Niciun obiect de dimensiunea planetei nu poate scăpa de detectarea de către tehnologia modernă. Chiar și cea mai mică schimbare în orbita lui Jupiter sau a oricărei alte planete ar suna alarme, dar nu se întâmplă. Nibiru rămâne astfel un mit fascinant, care reflectă dorința umană de a explora necunoscutul și de a găsi sens în evenimentele istorice și cosmice. Este o sursă de inspirație pentru multe opere de ficțiune, artă și cultură populară, dar și un subiect de dezbatere.